Bine v-am regăsit, dragii mei berbeci, pe Aura Scop la citirea voastră pentru luna iulie. În această etalare generală colectivă am să vă rog la un moment dat să vă gândiți la o situație, să o să vedem ce răspunsuri aproape particulare avem, cine influențează luna iulie, cine influențează viața voastră. O să discutăm despre iubire, cât mai multe informații, cu cât mai multe informații, cu atât mai bine. Așa că nu o să mai pierd vremea cu intro-ul, ci haideți să vedem care este energia generală a acestei etalări. Sper să vă ajut să luați o decizie importantă în luna iulie cu ajutorul acestui instrument, cu acestui pendul, la un moment dat, în interiorul acestei etalări. Energia generală a lunii iulie pentru voi spune cam așa, orice întârziere se va fi dovedit utilă. Practic, în luna iulie, dacă ați întârziat sau s-a întârziat cu comunicarea, 3 în numerologie înseamnă și comunicare, reluare de comunicare, probabil că există niște planuri mai vechi care au fost întrerupte la un moment dat din vari motive. Probabil că ați stopat continuarea unui obiectiv, unui plan, unei construcții din cauza lipsei unor resurse emoționale, financiare. Și iată că în luna iulie parcă se reia de acolo de unde lucrurile au rămas în pom și pomul în aer, ca să zic așa. Însă, cu siguranță aveți această confirmare a faptului că mai bine că nu s-a întâmplat atunci și se întâmplă în luna iulie. Practic, luna iulie nu trebuie să luați pe numi brațe pentru că se vor găsi soluții miraculoase din toate punctele de vedere, mai ales dacă vă confruntați cu o situație personală și nu-i dați de cap de ceva vreme. Probabil v-ați simțit așa că stagnați, dar ușor, ușor se reiau cursurile cumva, hai să spunem așa, că lucrurile intră în normal, normalitate. Aceasta este cuvântul de ordine. Această aliniere, ca să zic așa, se începe să se rezolve ușor, ușor lucrurile datorită faptului că, spuneam că cineva își pune amprenta în luna iulie pe evoluția voastră emoțională și spirituală, datorită unei energii feminine, cineva, o femeie, o doamnă, o domnișoară, pare, fie că sunteți bărbați, fie că sunteți doamne și domnișoare, această energie feminină vă ajută, vă spune, vă informează, vă recomandă, vă susține. Aflați prin intermediul acestei energii feminine o cheie a rezolvării unei situații particulare. Foarte multe reușite. Posibil să aveți și o victorie, tot așa, într-o situație particulară, ce avea cumva sau s-a împiedicat la un moment dat. Anumite persoane care își doresc copii s-ar putea să aibă șansa să obțină sarcină în această lună iulie, mai ales acele persoane care fac niște tratamente. De ce nu? Repet, unde vârsta, dorința, voința, situația vă permite. Foarte multe persoane din Zodia Berbec vor începe relații, noi relații. Asta în cazul în care sunt singure. Însă și cele care nu sunt singure s-ar putea să li se facă ochi dulci. Și aici probabil că Universul încearcă să vă atenționeze, că s-ar putea să vă intersectați pe aici, pe acolo, cu persoane care mai au și alte relații. Așa că atenție la aventuri, relații extraconjugale, mai ales în zona serviciului. Sunt foarte mulți berbeci cărora le pică pata pe cineva, pe ceva anume. Chiar și în material vorbind, fac lucrurile așa pe, nu știu cum zic, spontan. Li s-a pus pata să-și cumpere ceva atunci, indiferent că mâine nu mai au bani. De asta simt că este vorba despre niște berbeci la limită. Așa fac totul la limită. Sunt berbeci care au tendința sau își doresc foarte mult de ceva timp să adopte
un copil, de exemplu, și au reușit în acest sens, cei care își doresc, bineînțeles, acest lucru. De asemenea, berbeci care s-ar putea să schimbe macazul din punct de vedere al carierei. Să renunțe la niște joburi în favoarea altora care îi ajută nu numai din punct de vedere al satisfacerii planului financiar, dar și al satisfacerii planului sufletesc. Schimbă hobby-ul pe... sau transformă, mai bine zis, hobby-ul în job, pasiune în job. Deci nu numai că le place ceea ce fac, dar mai și câștigă ceva bănuți. Propice este timpul pentru a deveni propriul angajator. Asta dacă aveți așa înclinație către creativitate, către beauty, către corporate, către, nu știu, tot felul de joburi care implică arta. Deci v-ar ajuta foarte mult. Investiții bune. Cred că sunt foarte mulți berbeci care vor petrece foarte mult timp în natură, asta în cazul în care nu v-ați setat vreo vacanță, pentru că vă văd plimbându-vă, vă văd în natură, vizite foarte multe la părinți, la bunici, la țară, foarte multă armonie văd pentru voi berbeci în această lună. Și conectare cu prieteni care își aduc aminte de voi. Asta înseamnă că s-ar putea să reluați legătura cu prieteni mai vechi, cu persoane care v-au limitat, v-au restricționat la un moment dat sau cu care n-ați mai vorbit. Asta înseamnă că este posibil, de ce nu, să reluați o comunicare cu persoane care v-au limitat, să spunem așa, grosomodo, v-au restricționat. Nu vorbim de o relație încă, o să vedem la partea de iubire, relaționare, ci reluarea unor prieteni mai vechi sau nu știu, poate că ați fost despărțiți, ați divorțat și măcar de dragul anilor petrecuți împreună, sunteți acum în măsură să aveți o relație civilizată. Deci discuții civilizate, constructive. S-ar putea să începeți în unele cazuri niște discuții pentru a obține niște informații pentru anumite investiții bănești, să vă cumpărați un teren, să vă luați o casă undeva la țară și să o renovați și apoi să o vindeți, ceva ce implică altceva, cumpărați ceva cu bani puțini, să vindeți cu bani mulți, mă rog, deci cineva își pune clar amprenta. Și de asta vorbeam despre această energie feminină care pare să aibă o bogată experiență personală, profesională, mai ales care vă ajută, vă susține și vă oferă cele mai bune recomandări pentru a vă investi bănuții smart. Bucurați-vă pentru că o dorință vi se împlinește aproape cu certitudine în luna iulie. Ceva ce v-ați gândit voi foarte, foarte mult. Și avem un nou, știți cum toate lucrurile bune se întâmplă la 9 luni. Cei care își doresc copii par a avea foarte multe șanse să obțină o sarcină a doua, a treia, în sfârșit. Sau orice fel de dorință, inclusiv de a vă muta chiar dintr-o țară în alta. A vă muta cu familia în sfârșit sau dintr-un serviciu în altul, astfel încât toate grijile pe care le-ați avut din acest punct de vedere se vor risipi. Ce să zic, berbecii au o nouă etapă, intră într-o nouă etapă a vieții lor, de care o să se bucură extraordinar. În sfârșit, parcă trageți o gură de aer foarte, foarte fresh. Este timpul să vă puneți serios pe treaba asta în cazul în care s-ar putea să obțineți un job nou, poate, cum spuneam, care necesită o relocare. Sigur că veți munci foarte mult, dar cu aceeași siguranță pot să vă spun că vă și reveniți din punct de vedere al banilor. Recunoaștere în bani. Ori veți primi nu numai recomandări, primiți bonusuri, primiți poate o promovare, cine știe, multe angajamente pe care le veți avea. Cel mai bine este să vi le onorați.
Sunteți foarte protejați în luna, în luna iulie, să știți. Luna iulie pentru voi s-ar putea să fie, cred că, cea mai bună lună din an. Compromisuri, colaborare, dați mâna, bateți palma, ajungeți la un înțeles și în situația unor conflicte rămase nerezolvate cu prieteni, cu cei cu care v-ați certat, conflicte de muncă, tot felul de procese pe care le aveți pe rol în fața unei instanțe de judecată, totul se rezolvă prin comunicare. La voi cifra 3 este o cifră clar pregnantă. Deci clar este vorba despre colaborare, călătorii destul de multe pe care le faceți, dar mi se pare că tot cumva datorită jobului, team building-uri, în sfârșit, foarte agitați, nu că n-ați fi de obicei, foarte agitați și foarte preocupați să aflați de la toată lumea, sau să aflați multe recomandări care vă ajută la a lua o decizie extrem, extrem de importantă. A relocării, a mutării dintr-o casă în alta, a mutării dintr-o relație în alta. Începeți o viață cu totul și cu totul nou și dacă mai apare și un îngeraș în viața voastră, cu atât mai mult vi se schimbă viața. Ca inițiale, B, A, L, G, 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 grupurile de litere, V, W, Y, F, E, D, C și B, cred că am mai zis o dată B. Și zona aceasta de conflicte, văd că o depășiți cu brio. De asemenea, anumiți berbeci posibil chiar să încheie cununia civilă logodnă sau chiar în fața domnului. Cine știe, este vorba despre un mariaj. Un mariaj mai mult decât o relație triunghiulară. Dar atenție și la faptul că cei singuri, de aici este vorba, berbecii singuri s-ar putea să fie atrași într-o relație triunghiulară și atunci cumva vor privi chestia asta ca pe o joacă la început, ulterior s-ar putea să scape de sub control relația din punct de vedere emoțional, să îndrăgostească și să complice un pic lucrurile. Dar, mă rog, dacă aveți aceste informații, cu siguranță veți ști ce să faceți. Din punct de vedere al iubirii, ce ar putea se întâmple în afară de această oficializare a relației, în primul rând pentru cei singuri și apoi vorbim și pentru cei care, mă rog, au o relație. Ei bine, cei singuri sunt optimiști, rămâneți optimiști în continuare, nu văd o relație 100% că merge către concretizare sau, eu știu, către a oficializa această relație, doar că aici este un soi de atenționare către energiile feminine care tind să ridice o persoană în slăvi, să-i construiască așa un altar. Încercați să vă puneți pe primul loc, încercați să fiți doi în relație, dacă sunt relații tinerele, sau, eu știu, dacă vă gândiți să începeți o relație, în niciun caz nu încercați să-i construiți altar acestei persoane. Gândiți pozitiv, aveți încredere în voi, în ceea ce puteți și în felul acesta veți atrage iubirea în viața dumneavoastră, dar nu văd încă ceva foarte, foarte concret. Văd un oarecare blocaj așa energetic, dar nu vă cantonați în acest blocaj energetic, pentru că probabil aveți nevoie de mult mai mult optimism și mult mai mult încredere în voi, mai ales dacă ați ieșit dintr-o relație destul de șifonată sau destul de șifonate. Acum, pentru cei care au o anumită conexiune, sau certați, sau încercați să nu vă mai impuneți punctul de vedere, sau încercați să lăsați lucrurile așa cum sunt, dacă sunteți în separare, nu discutați cu persoana respectivă. Persoana respectivă nu dă niciun semn. Tendința uneia dintre voi este să blocheze. Păi dacă tot nu vorbesc, hai să și blochezi persoana respectivă. Aici, ghizii spirituali vă recomandă să nu faceți niște lucruri de care niște acțiuni de care v-ar putea părea rău. În ideea în care
nu dă semn, nu e ceea ce, nu face ceea ce mi-ar plăcea mie să facă, mai ales dacă se a început sau relație de 2-3 ani sau în sfârșit, ceva ce nu s-a concretizat. Până la urmă, dacă oricum nu comunicați, nu aveți nimic ce să pierdeți. Dacă îi tăiați craca de sub picioare sau blocați persoana respectivă, apoi nici nu mai poate să mai ia legătura cu voi. Deci această situație, situație particulară prin care treceți vis-a-vis de o relație la distanță, mai ales dacă vorbim despre naționalități diferite, este recomandat să lăsați așa lucrurile cum sunt, cel puțin o perioadă. Sau măcar să mai aveți răbdare luna iulie pentru ca această relație, situație să ajungă la un final. Relația asta pare că deocamdată nu are final. Dacă nu are un final, nu s-a mai întâmplat nimic, este tăcere, lăsați lucrurile așa să curgă. Cei care sunt în cuplu deja, cei care au un cuplu, ce recomandări? S-ar putea să fie vorba despre două mesaje. Un mesaj s-ar putea să vă sperie, celălalt s-ar putea să fie ok. Este vorba așa, despre, vin cu vestea bună sau vestea mai puțin bună? Vestea bună este că sunt șanse foarte mari de trezire în cuplu. Aici, mai ales în relațiile rutinate, relații cu ștate vechi, căsătorii cu ștate vechi, etc. Este vorba despre un moment în această vară care ar putea să schimbe totul în bine, mai ales dacă v-ați plictisit așa unul de celălalt, fie vorba între noi. Deci este vorba despre trezire în cuplu, s-ar putea să vă îndrăgostiți din nou de persoana voastră, pentru că sunt două energii mature. Ceva se întâmplă pentru că veți simți o atracție puternică, o atracție magnetică față de persoana cu care sunteți. Nu știu, ori vă face gelos, geloasă, ori poate că există posibilitatea ca ea sau el să fie atrasă pe internet de altcineva, să descoperi niște mesaje și în felul acesta să vă dați seama că o puteți pierde sau îl puteți pierde într-o secundă. Și atunci chestia aceasta, lipsa aceasta de siguranță s-ar putea să vă să facă un click acolo. Vestea mai puțin plăcută este că dacă sunteți într-un cuplu, există și această posibilitate mai mică să aflați, să vă dați seama, să intuiți, să vi se confirme faptul că persoana de lângă voi, mai ales într-o relație de lungă durată, să facă ochi dulci altor persoane, să simtă o chimie foarte bruscă, magnetică față de o altă persoană. Am spus că atunci când simt lucruri, eu vi le spun ca și informație. Sigur că sunt etalări generale, etalări cu care ați putea sau nu să rezonați. De aceea există sau veți simți o tensiune puternică. Dar v-am zis, nu vreau să vă, eu știu, bag mortul în casă. Probabil că unii dintre dumneavoastră știați, simțeați, experimentați așa episoade din sfera depresiei, anxietății, o perioadă de neliniște, s-ar putea să fiți mai neliniștiți. Și n-aș vrea să vă las așa, pur și simplu, aș vrea să încerc cumva să confirm sau să infirm faptul că această persoană ar avea sau nu o relație extraconjugală. De fapt, nu simt că ar avea, simt că este atras în momentul acesta de persoana aceasta. Ok. Imediat că vreau să totuși să văd dacă nu. O să fac tot aici cu acest pachet de cărți de oracol. Ar putea să fie, să existe în viața anumitor berbeci persoane care ar putea să înșele? Da și nu. Sunt șanse de 50-50 și dacă sunt și mai ales dacă persoana de lângă voi este leu, să știți că șanse sunt. Nu este nimic concret, nu s-a concretizat. Probabil că persoana voastră nu este într-o altă relație, că nu ține o relație, nu
că cochetează pe rețele de socializare sau la muncă, un flirt, o chestie, asta este altceva, nu este nimic, nimic concret. Și de ce vă spun acest lucru? Pentru că persoana voastră ori este prea mândră, ori este prea comodă și cred că din comoditate nu se implică în alte relații. Că știți cum este, nici usturoi n-a mâncat nici gura luminoasă. Adică ceva de genul acesta nu prea ar... îi convine, se joacă mai mult ca un joc, ca atracție, într-adevăr, deocamdată n-a mers. Nu sunt, nu simt eu, cel puțin, că a mers, ar fi mers mai departe. N-ar fi exclus, dar nu... În foarte multe cazuri nu am mers mai departe. De ce? Pentru că persoana voastră este mult prea comodă. Îi place să se mai distreze din când în când cu mesaje, cu flirt, cu tachinări, cu chestia asta de vin încoa. Dar asta pe voi vă neliniștește foarte, foarte, foarte mult. Ați văzut cum mă bag eu așa mortul în casă. Gândiți-vă la o situație particulară și haideți să vedem să vă ofer un răspuns aproape particular mulțumită ghizilor spirituali. Nu am să interpretez acest mesaj, am să îl citesc aproape textual pentru că vreau să îl puneți voi acolo în situațiile voastre particulare. O să știți clar la ce vrea să se refere. De aceea am să las să se extragă un mesaj singurel, ok, să se extragă. Ei bine, situația se va îmbunătăți. Mă uitați dacă s-a mai întors o carte. Situația se va îmbunătăți în ideea în care, cum de cum, vă fofilați așa, printre sutele de obstacole, vă fofilați și ieșiți la liman. Supraviețuiți, supraviețuire din toate punctele de vedere la orice situație v-ați gândi. Supraviețuire, situația se îmbunătățește, se găsesc soluții astfel încât să vă stricurați prin tot soiul, sunteți ca la cursele cu obstacole și veți reuși în foarte multe cazuri să ieșiți la liman. O să vin și cu acest ajutor în a lua o decizie, tot așa, vis-a-vis de o situație particulară, dar vreau să închei cu un mesaj de final. Călătorii, foarte mult, exact cum spuneam, în orice caz una dintre ele este extrem de importantă vis-a-vis de reluarea unei relații, unei comunicări cu o persoană de la distanță, cu care ați avut un conflict. Cred că sunt perioade bune pentru voi, o nouă etapă în care scrieți din nou un nou capitol sau scrieți, rescrieți un capitol. Sunteți gata să scrieți un capitol. Dar poate să fie vorba și despre concretizarea unei mutări. Pentru că în luna iulie, cel puțin așa spun minunații ghizi spirituali, veți trăi fiecare zi foarte, foarte intens. Și din punct de vedere al iubirii, și din punct de vedere al noului capitol din viața voastră, care începe cu o mutare, cu un copil acolo unde este cazul, cu oficializarea unei relații, cu o căsătorie. De asemenea, voi, copiii voștri, în sfârșit. Și cred că vi se mai dă o șansă din toate punctele de vedere, inclusiv sănătate, voi sau un membru al familiei, astfel încât să conștientizați că este important să trăiți fiecare zi ca și cum ar fi ultima. Această călătorie, mi se pare că este o nouă călătorie, este, cum să vă spun, ori nu știți, pentru că pare ca un mister pe care o să-l descoperiți foarte, foarte rapid. Este ca și cum era absolut tot ce vă trebuia, mai ales dacă aveți după 40 de ani. Exact ceea ce vă trebuia în momentul acesta. O nouă etapă în viața voastră, să treceți mai departe, să... Puneți osul la treabă și în job. Sunt persoane care, v-am spus, s-ar putea să transforme
hobby-ul într-un job, pasiunea aceasta, cu scrisul. Sunt berbeci care se apucă de scris, vlog, blog, canale YouTube, scrieți o carte, scrieți poezii, publicați, învățători, unii aleg să se documenteze, alții să învețe, alții să citească, alții să, nu știu. Și sunteți cumva... Așa, parcă altfel vedeți lumea de sus, nu știu, altfel, cred că aveți și un soi de trezire spirituală în această lună. Haideți să vedem, dragii mei, dacă aveți o decizie de luat în luna iulie, o decizie importantă, gândiți-vă la ce decizie este bine să luați această decizie. Nu este bine să luați această decizie. Este posibil să se împlinească, nu este posibil să se împlinească, nu mai amânați. Deci trebuie luată decizia respectivă. Gândiți-vă și haideți să vedem ce ne povestește acest pendul. Da, este un moment foarte bun să luați această decizie. Ok, dragii mei, cam atât în ceea ce privește minunata lună iulie. Vă doresc să aveți o lună solară din toate punctele de vedere, mult soare în suflet, să vă bucurați de această vară, de vacanță, de sănătate și de tot ceea ce vă doriți voi să se întâmple. Toate cele bune, dragii mei, vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Pa, pa!